Așa că să nu ci munții și așa la dragoste nu sunt nimic. Și chiar dacă mi-aș împărți toată averea pentru hrana săracilor, mi-aș da trupul să fie ars. Și așa la dragoste nu mi folosește la nimic. Dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate. Dragostea nu chismuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se laudă, nu se mâne, nu se gândește la rău, nu se bucură de necăjură, se bucură de adevăr. Acoperă totul, crede totul, nătăciuiește totul, suferă totul. Dragostea nu va veni niciodată, poacinile se vor sfârși, limbile vor înceta, cunoștința va vrea sfârșit. Își cunoaște un parte și poate un parte. Dar când fără nici este desăvârșit, acest un parte s-a sfârșit. Eram copil, vorbeam ca un copil, simțeam ca un copil, gândeam ca un copil. Când spunem la o mare, am lepădat ce era copilul răsc. Acum, vedem ca într-o oglindă, un timp întunecos, dar atunci o vedeam față în față. Acum, cunosc un parte, dar atunci o cunoște de fi, așa cum am fost și eu cunoscut pe deplin. Acum, dacă în aceste trei, credința, nădejdea și dragostea, dar cea mai mare dintre ele este dragostea. Amin. Amin. Amin.